Și eu am găsit la un episod din Doom. Hai să continuăm să vedem ce reușim să facem în episodul de azi. Vom continua cu această nouă armă pe care am primit-o și vreau să vedem ce urmează. Nu uitați, dacă vă place Doom și vreți să mai facem episoade, nu uitați să apăsați butonul de like. Și hai să pornim la drum și să vedem ce chestii noi reușim noi să găsim pe aici. Vreau să mai fac niște upgrade-uri și altfel de chestii de acest gen. Dar vom porni probabil pe ușa asta? Da. S-a deschis ușa și deja... Oh my god, ce e aia? Probabil nu o zonă mult prea bună pentru noi. Pe acolo n-am cum să trec. Dar... Cred că am cum să trec pe aici. Da. Asta-i toată șmecheria. Și într-un fel și arată pe unde trebuie să mergi. Pentru că toate zonele astea pe unde trebuie să ajungi sunt colorate cu verde, cu luminițe verzi. Și aici trebuie să sarim un pic mai sus. Și de ce probabil trebuie să sărim în partea aia. Momentan cu Doom nu știu exact dacă o să facem serie sau nu, v-am zis. Cred că o să mergem, dacă continuă să fie apreciate episoadele, vom continua, dacă nu, nu. Asta e un challenge, nu ne băgăm la challenge-uri, vreau să fac momentan doar misiunile principale. Abia aștept să testez arma asta să văd cum e. Oh, stai că am văzut pe cineva. Am și de pe aici chestiuțele. Ba, am văzut pe cineva intră. Oh my god, ce e aici? What the fuck? Doamne. Opa, armă nouă. Ok. Arată ca un lansator de rachete și cred că asta și e. Bă, două arme noi, așa de repede, una după alta. Oh, fuck. Oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck. Să mă folosesc foarte mult de... faptul că pot să le dau pumni în gură și mai primești și viață pe... aspectul ăsta. Așa că o să le dau pumni în gură de câte ori am ocazia. Plusc. Ia tu niște pumni în gură și ia și tu niște gloanțe în gură. Foarte bună arma asta cu lunetă. În momentul în care te spui luneta, tragi direct în cap. Și nu prea mai au ce să zic. Holy fuck. Dar ăsta e destul de rău și dă o grămadă de damage. Mai zic ceva. Arma asta e prea bună. Încă sunt surprins de grafica din jocul ăsta. Adică, nu știu, e mult prea bună. Și jocul merge mult prea bine ca să am ceva de zis. Până explozii, tot, lumini. Absolut totul e incredibil în el. A, avem aici ceva. Ok, hai să scoatem ăsta. Nu știu dacă le convine lor ce am făcut eu, dar... ne interesează pe noi. Sunt niște demoni. Oh, shit. Pe cât e de greu, pe atât de incitant. Hai, vino caci. Diu! Nu mă așteptam că se poată mișca alea de acolo, sincer. Chiar nu mă așteptam la chestia asta. Trebuie să folosesc și o drujba puțină. N-am combustibil la drujba. Shit. Aș vrea niște combustibil la drujba, că e prea distractivă, dar nu avem. Opa, stai jos. O, băieți, luați de aici. Ăștia sunt cei mai enervanți. Deci ăștia de aici, ăștia mari. Păi, dacă n-ar exista, ăștia ar fi așa superb. Dar din nefericire există și o să trebuiască să ne batem cu ei. Mă așteptam să fie un inamic mai rar. Nu, aruncă cu 10.000 de ăștia pe noi, dar nu e problemă. Hai să vedem, următorul punct trebuie să fie undeva pe aici. Ok. Nu problemă. Îmi place cum se dezmembrează demonii ăștia. Și ok, pentru că sunt demoni. Știi, nu sunt persoane, sunt demoni. Așa.
Checkpoint reached. Upgrade weapon gained. Și noi am putut să facem upgrade-ul la arme. La care armă? La asta e locked, la ăsta pot să fac ceva. Uranium coating. Lightweight. Ne mișcăm mai repede când punem ținta. La asta bigger boom. Speed recovery, instant load. Nu știu pe care să o upgradez. Mă gândesc că asta, mitraliera, skullcrackers, o am deja, uranium coating. Aha! Deci dacă tragi, când dai zoom și sunt mai mulți inamici în față, trec gloanțele din unii în alții. Asta o să fie folositor. Îmi place că pot să-mi upgradez orice armă. Dar acum unde? Că toate zonele astea sunt închise pe aici, pa. Oh, frumos, avem un de-asta cu care putem să ne upgradăm costumul, am impresia. Îmi place. Așa, acum trebuie să ne gândim pe ce vrem noi să mergem, mai exact. Vrem să mergem pe armură, viață sau muniție. Armură nu prea am pus niciun punct, așa că să-mi pun un pic de armură. Să vedem dacă o să ne ajute pe viitor. Și hai să vedem unde e următorul punct. Degeaba mă duc acolo, că am viață suficientă. Trebuie să mergem pe aici, uite așa. Bun, checkpoint reached. Următorul punct e tocmai în față. Aud demonii pe aici undeva, dar... sunt acolo, noi n-avem treabă cu ei. Carefully release the hinges. Și a dat un picior. Nu cred că am făcut ce trebuia, dar... Ok. N-ar trebui să bubuie, să-i omoare pe ceilalți, dar nu prea a mers exact cum aș fi vrut eu. Stai jos. Nu o să mai folosesc ăla, o să-mi las puțin, să mai folosim și alte arme, că prea au fost... Adică e o armă bună și da, dai o grămadă de damage ca și eu mor repede, dar îți consumi muniția și când o să vină aia mari ce o să faci. Și așa mai degrabă o să-i păstrăm pentru aia mari. Noi acum trebuie să mergem undeva încolo din ce mi-arată. Ok. Pe aici. Și probabil pe aici. Nu prea îți spune exact tu. Direcția, nu, adică nu zice sus-jos, trebuie să te uiți pe harta asta. Și harta asta nu e prea friendly, ca să zic așa. E destul de aiurea. Adică e mișto realizată, dar nu prea te ajută atât de mult. Cel puțin pe mine, nu cred. Se pare că nu pe aici. Am luat un preator suit token, dar nu pe aici trebuie să mergem. Ok, o să sărim înapoi. Ai problemă? Navigăm destul de repede terenul. Cel mai sigur pe aici. Yep. Da, n-am mai fost aici până acum și de... Se pare că sunt băieții activi. Opa! Hai să scoatem prezența demonică. Oh, stați jos. E, acum e o problemă. E o mare problemă. Nu, la propriu, chiar e mare. Dar avem rachete. Ia venit un coace, stai jos. Ai. A, și vine și băiatul ăsta cu scutul lui. Până și cu un explosive shot nu reușesc să-i dau scutul jos. Trebuie pur și simplu să te duci în spatele lui și să-l împuști. E singura șansă. Fiți atenți, dacă nimeresc în cap, foarte rapid mor ăștia. Așa. Se termină cu chestia aia ta. Sus. Și să încerc să-mi iau... am găsit combustibil. Perfect. Chiar mi-era dor de asta. Ia venit un coace. Da. Asta îți dă un fel de putere, dar n-am pe nimeni să bat cu ea.
O să o iau. Trebuie să vedem unde... Aaaa, probabil nu a fost o idee prea bună ce am făcut. Ai voie să te duci în zona aia cu electricitate. Deloc. Hai, trebuie să mergem aici, e încă un filtru de ăsta, exact ce am făcut și în partea cealaltă. Deci ăștia demonii nu pot face nimic fără aceste filtre. Așa că dacă le distrugem pe toate trei, ar trebui să putem să-i dezactivăm cel puțin pe o perioadă de timp. Și mai e unul singur. Oh, ce-i chestia aia? Oh, asta e nouă. Ok. What the fuck? Nu prea îmi place ce văd, dar... Da. E o chestie care zboară. Și mai și teleportează, glumești, nu? Adică se poate feri de toate atacurile mele. Na, că ți-am dat una direct în figură. Am dat-o jos, surprinzător. Gata, s-a zis cu tine. Am făcut asta special ca să-mi iau niște muniție. Și cu ocazia asta o să-mi iau și puterea asta de aici. Bun, hai să vedem unde trebuie să ajungem mai exact. E lockdown, toată zona asta e pe lockdown, deci probabil trebuie să-i omor pe toți ăștia mai întâi. Ei, băieți? Mai sunteți? No, checkpoint reached. Ok, weapon upgrade point. Și noi trebuie să mergem în zona aia, din ce mi-arată. E o resursă de energie nelimitată ce distrugem noi acum și probabil cu această resursă reușesc acești demoni să intre la noi în lume. Sunt curios dacă o să reușim să intrăm noi în lumea demonilor și să-i batem la ei acolo. Ar fi super șmecher, da? Habar n-am, rămâne de văzut asta. Văd că pot să merg pe aici. Pot să merg, dar nu mă ajută cu nimic. Am astea de pe aici. No, cred că o să trebuiască să ne întoarcem și să găsim o cale. Că... 60, mi-arată undeva mai sus. Știu să ajung cumva undeva mai sus. Acolo. Hai să văd, cred că pot să mor pe astea. Sunt făcute cam special așa să te urci pe ele. Aha, ia uite-o. Scoate prezența demonică și băieții nebunesc. Oh, calmați-vă că nu s-a întâmplat nimic. Doar nu mai aveți prezența demonică, dar eu zic că e în regulă. De ce sunteți așa supărați? Nu înțeleg. De ce se supără așa de tare când le dispare prezența demonică? Oh, Doamne. Să-l bat pe ăsta. Dă drujba încoace. Încerc să-i bat pe toți cu drujba. Bine, nu cred că mai am combustibil. Oh, dă-i pum. I-a întors gâtul, capul. Așa, tu ai murit. Să încerc să-i dau un explosive shot lui ăla. No, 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 no. Lăsa orice face. Până nu-și face el dansul, tu prea ce să-i faci. Trebuie să reziști. Gata, checkpoint reached. Trebuia să mă uit la toate punctele astea, că am primit, da, am primit 5 la preator, la costum, tot așa, trebuia să ne facem upgrade-uri. La ce? La lansator nu pot, la pistol pot, dar pistolul nu prea îl folosesc, așa că la shotgun. Bigger boom, explozie mai mare. Da, vreau, o să iei un singur punct așa că ne ajută. Instant load, speed recover, instant load și încarcă instant ăla. Iar la costum,
Area Scanning Technology. Hai să-l luăm. Ok. Ce mai avem noi? Dexterity. Schimbi armele mai rapid. Mă interesează asta. Iată ce repede le schimb acum. Super tare. Dexteritate sporită. Și mai avem un singur punct de ăsta la care trebuie să ajungem iar. E ăsta de aici. Și am terminat cu toate. Erau 3 în total. Ok. Au vândut această tehnologie. Deci practic vreau să facă bani din chestia asta. Dar nu prea le-a mers. Și lumea demonilor a fost deschisă. O mare greșeală din partea lor. Că au lăsat asta să se întâmple. Stai jos! Dacă combatul n-ar fi distractiv în jocul ăsta, probabil că nu ar fi la fel de interesant jocul. Pe cât e de bună grafica, n-ar fi la fel de interesant dacă combatul n-ar fi distractiv. Ea l-a rupt în două. Mi-a dat un fel de putere de pot să mă duc la ei să-i bat. Ia. Tai jos. Tai jos. Ce chestia asta? Pot să-i bat cu pumnii direct. Ok, nu mă deranjează. Chiar deloc, îmi place. Berserk se numește. Ei bine, am reușit să avansăm mai rapid. Și mai avem aici ceva. Dă-i, distruge-l. Dă-i. Poc. Bun. Asta e ce ne-a interesat pe noi. Gata, s-a distrus chestia aia, disabled de argent. Păi, am făcut ce mi-ai zis. Și că n-avem idee ce am făcut. Vegan că e în viață. Ok. Kill Olivia Pierce. Și trebuie să mergem să ne batem cu tipa aia de acolo, oare? Băi, eu am suficiente arme la mine, adică nu e o problemă. Acolo o să fie un challenge. E tare că poți să faci aceste challenge, dar să zicem că nu te saturi de misiune pe care ți le oferă jocul și vrei ceva în plus față de tot ce ai primit. Ei bine, da, poți să duci să faci și aceste challenge-uri. Și mi se pare o metodă destul de bună de a mări timpul jocului, făcând challenge-urile. Dar pe mine mă interesează să joc, în mare parte vreau să aflu un pic mai mult de povestea jocului, asta mă interesează. Uite pe aici trebuia să mergem. Andrew, trebuie să ajungem undeva pe sus. Stai puțin, de aici am venit. Da, trebuia aici. Trebuia în altă zonă. Exit location, am reușit. Bă, am făcut destul de bine misiunea, continue. Și acum mergem la Argent Energy Tower. Mergem la acel turn, pentru că acolo e tipul aia pe care trebuie să o omorâm noi. Hai să vedem. Dăm continue. Și mi se susține de tot de aici. Ok. Ceva papuși cu care poți să zbori. Deci am înțeles. Stați așa să verific eu să văd dacă tot e în regulă. Bun, tot e în regulă. Hai să vedem, hai să găsim. Oulă. Wow, ce-i aia? Oh, shit. Trage cu rachete, orice ar fi.
Recomandat nu e să te pui cu el. Nu mi-am luat nicio rachetă în față până acum de la el, dar nici nu vreau. Oh, oh, a făcut accident. A făcut buba. Hai să vedem cum arată. Deci ăsta-i summoner. Ah, interesant că-ți arată și câte kill-uri ai făcut la fiecare în parte. Asta se numește Revenant. Ok. Bun. Stai jos. Și când îți apare chestia aia colorată lângă ei, așa te duci și dai una. Și reușești să-l omori din prima, chiar dacă el poate mai avea o grămadă de viață. Olo! Bă, ăla chiar doare când trage. Adică chiar îți dă tare. Și nici nu am cu ce să-l prind. Nu să mă uit pe aici pe undeva să... Gata? Aha, vină încoace. Îmi place sistemul ăsta. Deși te găsești folosindu-l mai mult decât ar trebui uneori, dar... Dacă e atât de bun, de ce nu? Să vedem ce găsim pe aici, dacă e ceva bun. Ne băgăm niște viață. Niște muniție. Și pe noi ne interesează ceva de aici. Acești... nu știu ce sunt, niște bocanci ceva care ar trebui să ne facă să zburăm. Da, e un fel de... faci un fel de double jump. Și vedeți, acum putem să ne urcăm în locuri în care nu puteam inițial. Dar nu știu cât de folositor va fi. Pare ne va ajuta să traversăm zona. Trebuie să ajungem pe acolo, pe sus, pe undeva. Mi-arată mie aici undeva. Asta... Da, mă ajută să sar mult mai sus decât săream inițial, dar nu pot să zbor cu ei așa cum credeam. Ok, am ajuns în partea cealaltă. Și ajungem la turn pe aici. Cred că ne vor folosi și pe viitor. Oh-oh. Am văzut niște băieți răi. A, nu cred că am voie pe acolo. Dar pe aici am. Nu o să mă pun cu ăștia încă. Adică n-are rost să mă bat cu ei, având în vedere că sunt destul de departe de ei. Mă bat cu aia care sunt lângă mine. Sau cu aia care sunt... Care o pun un fel de rezistență. Și mai sus, e un fel de... Te ajută să faci parkour acești papuci, pantofi, ce-o fi. Checkpoint reached. Hai să vedem unde am ajuns. Oh, nu. Uite-o pe asta. Ce? Cum e îmbrăcată? Ce e aia? Ce... Vrea să deschidă un portal spre lumea demonilor. Manual. Cu chestia aia. Fuck. Trebuie să o oprim. Nu-i bine deloc ce vrea ea să facă. Bine că avem forță. Aaaa. Fuck. Nu putem să facem nimic de aici. O să dăm asta downloading. Nu ne interesează ce zice ăla. Ne interesează să o prindem pe asta. Să nu deschidă portalul către lumea demonilor. Sper că nu s-au spawnat de aia mari. Atât timp cât nu sunt aia mari, cu ăștia mă descurc destul de bine. Până și aia cu rachetele sunt destul de ok. Aia mari, apoi aia când se spawnează, sunt extrem de greu de omorât. Lasă, îi dau cu splash damage. Încă una! Cel puțin cred că-i fată. Nu știu, așa pare. Din cum se comportă. Adică ce sunet te face. Stai jos, stai și tu jos. Am o grămadă de viață. Oh, dar ce faci? În cine trage ăsta? Cu cine se bate? Asta e, gata, stai jos.
Și la fiecare monstruleză ăsta are altă animație când te duci să-i dai una. Și de fapt au mai multe, la fiecare în parte are vreo 2 sau 3. Și le tot schimbă. Drujba e extrem de distractivă. Trebuie să folosesc mai mult, dar nu prea am combustibil pentru ea. Quad damage. Că dăm damage de 4 ori, dar... prea mai avem un cine, dacă găseam asta înainte era bine, dar... am găsit-o prea târziu. Avem un upgrade. La ce să punem noi? Hai să facem lightweight la asta, pentru că folosesc destul... dar n-am puncte, n-am decât 2. La ce aș putea să pun eu 2 puncte? Asta e 3, deci n-am la ce să pun. Mă bucuram eu că am upgrade points, dar... am nevoie de 5 pentru următorul upgrade, așa că nu o să ne fie foarte folositor. Dăm muniție. Vedeți că poate mor pe ăla, da? Și ce trebuie să fac? Să merg? Ha, deja astea se duc în sus. Mi-a zis să mă urc cumva sau să trec? Nu știu ce se întâmplă dacă merg pe aici. Vedeți că aici jos astea nu merg. Am găsit un mic secret aici. O mică cheie. Asta ne ajută să ne facem upgrade la costum. De exemplu, Area Scanning Technology. Avem 2 puncte? Avem. Îmi zice zone secrete, dar nu mă interesează asta foarte mult. Weapon Self Damage. Hai să facem upgrade-ul ăsta. Și să continuăm. Adică dacă cumva trag cu un explosive shot lângă mine, nu o să primesc la fel de mult damage pe cât aș primi dacă... adică dacă mi-au o rachetă în față de la mine, știți? E o chestie bunicică. Mai ales dacă vrei să tragi lângă tine și să nu mori. Oh, fuck, ce asta? Oh, fuck, ce aia? Asta cred că e un boss. Shit! Mamă, deci e epic boss-ul ăsta cum arată. Problema e că nu știu unde, care-i locul lui vulnerabil. Știți, fiecare boss are un loc vulnerabil. Și trebuie să-l afli ca să poți să-l omori. Problema e că se mai spawnează și de ăștia la alții. Hai să-i dau cu rachete. Am cât am quad damage. Bă, aparent asta a fost. Am luat quad damage-ul și l-am rupt în două. Ok. N-a fost cine știe ce, mă așteptam să fie cine știe ce boss. E să vezi cât o să-mi ia mie să-l omor pe... a, mai e unul. Bă, dar nu s-a așa de greu de omorât. Ok. Mai greu sunt de omorât ăștia și sunt extrem de enervanți. Că te aruncă. Poate să te arunce aiurea rău de tot, adică să te arunce de pe hartă, să mori. Și ăștia sunt enervanți. Stai jos. Arma asta îi nimicește complet. N-am muniție foarte multă la ea și încerc să-mi o rezerv pentru ăștia mai mari. V-am dat de cap de perez pe la săracu. Ok. Scale the tower. Oh my god, trebuie să ne urcăm pe turn. Dăm drumul la lift. Hai să vedem. Păi am dat drumul la lift, dar să urcă ăla. Vreau să mă urc cu el oare? Aparent. Deci se urcă, n-are nicio logică, se urcă chestia asta și pe aia se urcă ăla. Păi dar n-ai cum să ajungi la ăla. Că ziceam eu că poate ajung la el la timp, dar n-ai cum. A, că te urc... A, ăsta se tot coboară și tot... Ok.
Hai să ajungem acolo sus. Hai să văd... Cred că aici trebuie să mă urc. Trebuie să pe chestiile astea verzi. Oh, shit! Dacă deschide portalul către lumea lor, s-ar putea să nu mai putem să-l închidem vreodată și lumea noastră să fie complet invadată. Așa că o să trebuiască să o oprim. Nu știu încă cum, dar să sperăm că va merge și că nu va reuși să deschidă portalul spre lumea demonilor. Shit, s-a închis chestia aia, nu știu. Aha. Ok, la limită. Ce-i asta? Nu știu. Dar aud deja demonii cum apar. Hai să luăm scutul ăla, am găsit un scut aici. Ia stai tu jos. Mai sunteți și mai alții? Pe undeva? Domnii demoni! Hopa! Ba, nu-i mai văd pe ăștia. Sunt ăștia mici, adică ar trebui să folosesc altceva, ar trebui să folosesc asta. Să le dau așa, direct headshot-uri. A venit și ăștia mai mari că... Nu se putea fără distracție de la ei. Ăla s-a împiedicat, săracul. Shit! Doamne, ce bucată mi-a dat. No, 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 no. No, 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 stai acolo, stai acolo. Oh! Stai jos. Hai că ăsta pot să-l dau. Bine așa. Voi vedeți câți inamici sunt aici? Voi observați? Pentru că eu observ. E nebunie totală. Să mă folosesc de asta cât pot de mult. Văd că i-am dat una suficient tare încât să-l omor din prima cu aia. Și acum ne folosim de asta. Nu merge să-l tai din prima pe ăla. Surprinzător. Cred că e prea mare și din cauza asta. Na, ți-am spart capul. Tu stai jos. Stai și tu jos. Amă, mai e careva? Care vrea bătaie? Sunt de fapt destul de mulți care vor bătaie. Nu știu de ce ar dori cineva, vreun demon, bătaie, dar aparent le place. Ia să sărim de aici. Na, faza în jocul ăsta tot timpul e că trebuie să-i omori pe toți. Adică nu ai cum să treci la următoarea fază până când nu sunt toți morți. Invulnerability. Aha, nu primesc damage. Cât timp am chestia asta pe mine, nu îmi face nimeni nimic. Na, pot să stau așa și ce-i să faci? Și ce-i să faci? Nimic. Absolut nimic. Na, că i-am crăpat capul. Gata, am reușit să-i omorâm. Weapon upgrade point. Avem 4 puncte. Trebuie să pot să mă upgradez ceva. Lightweight. Când dau zoom, dar nu m-a ajutat asta foarte mult. Păcat că pe alea alte nu pot să le... Dar o să dau un speed recovery? Nu, am nevoie de 5 pentru aia. Pentru pistol pot să fac ceva, dar nu prea folosesc pistolul de ajuns încât să mă ajute. Iar asta tot 5 e. Deci o să trebuie să mai facem rost de încă un punct pentru a upgradea ceva. Hai să ajungem unde vor ei. Și activăm chestiuța asta. Hai să vedem ce se va întâmpla. Nu știu nici eu. Văd că la toate am low ammo, ceea ce nu prea e bine. Pistolul e singurul care e infinit, dar... Ce trage ceva de genul ăsta, ce... Nu cine știe ce. Cred
Cred că trebuie pur și simplu să așteptăm aici, pentru că nu mi-apare alt checkpoint. Hai să-mi iau eu upgrade-ul ăsta. Cred că o să-mi pun pe viață următorul. O să-l punem pe viață, să avem un pic mai multă viață. Așa, avem 150, acum o să fim mai greu de omorât. Poți vedea să trebuiască să mă duc odată cu el? Că dacă stau pe el, hai să vedem unde ne ducem. Cred că le-a luat destul de mult developerilor să lucreze la așa ceva. Și nu e un nivel liniar, adică nu e drept. Opa. Sper să nu pic de aici. Atâta mai trebuie să pic. Era la se unește cu ăla alt. Ăla de acolo unde pleacă? Ăla pleacă în jos? Da, ăla coboară. Ok, ăsta se învârte așa. Se va deschide chestia aia? Da. Se deschide degeaba. Dăm să intre. Și pur și simplu trebuie să ajunge aici. E singura chestie și pe asta te cațeri cât mai sus. Și tot așa. În mare parte trebuie să te uiți pe chisuițele verzi pentru a reuși să ajungi unde trebuie. Am reușit, am ajuns la checkpoint. Și bineînțeles trebuie să nu te prindă, că astea se schimbă. Locațiile chestiuțelor se schimbă. Și bineînțeles m-a prins aici și îmi dă damage și nu pot să ies. Uite, când se întâmplă chestia asta trebuie să stai să aștepți. Altfel vei avea probleme. Continuăm. De ce sunteți voi răi? De ce se întâmplă dacă sunteți răi? Așa. Următoarea platformă. Și începem să ajungem, cred că acolo sus. Ce se întâmplă dacă stau aici? Întrebarea e. Cred că e bine. Da, uite acolo trebuie să ajung. Perfect. Ho. Cred că tot șorganul rămâne arma mea preferată dintre toate. Prin simplu fapt că poți să te duci lângă ei și să le rupi fața. Ceva de genul ăsta. Iar asta cu scutul, deja îi știu șmecheria. Te duci pe lângă el, îl înconjori și n-are ce să-ți facă. Oh, fuck! Am dat-o la fix, grenada aia. Ce enervanți sunt ăștia! Dar acum, având în vedere că am armele astea upgradate, mor un pic mai repede. Nu cum era la început. Mada de muniție. Și pe acolo nu avem cum să trecem. Aș avea cum să trec dacă aș intra în ăsta oare? Cumva? Dar n-ai cum să intri în el. Low ammo. Cum facem noi să trecem? Sau poate trebuie să ajung un pic mai sus urcându-mă pe el. Ha. Îmi arată că mai sus trebuie să mă duc. Da, asta e șmecheria. Ok, avem un mic secret aici. Niște muniție. Iar de aici trebuie să facem cumva să ajungem un pic și mai sus, cred. Ăsta nu se mișcă. Da, cred că suntem pe calea cea bună acum. Tot pe Olivia aia. Vrea să deschidă portalul.
Nu cred că o să o lăsăm. Luăm niște armură, luăm și muniție de aici. Ce au vrut ei să facă nu prea era bine. Și că ăsta nu e finalul. Și ăsta e începutul. Cred că a deschis portalul. Holy shit, a deschis lumea demonilor. Asta nu-i de bine, acum o să fim invadați și mai tare. Stai jos! Luăm damage de la mare. Oh, ce e aia? E cam quad damage. Și cam rup ăștia în două. Adică nu au șanse când am quad damage-ul activat. Ce se întâmplă? Se întâmplă ceva rău, cred. Oh, se vede deja în lumea lor. Cum ar fi să moară ăla din propriile lui rachete? Oulou, oulou. No, ce era că poate să sară ăla unde vrea el. Unde vrea mușcul lui, acolo duce. A, vine și un de la mare, pentru că de ce nu? Ce se tot întâmplă de numără? Oh-oh! What? Ce a fost asta? Continue, vreau să văd ce se întâmplă. Oh-oh, cred că intrăm în lumea lor. A, oare? Posibil să intrăm în lumea lor. Că chestia asta ce o vedem acum se vede diferit față de cum era înainte. Into the Fire se numește chapter-ul. Oh-oh! Holy shit, suntem în lumea demonilor. Deci așa arată lumea lor. Și a zis că e aici. Cineva ne așteaptă. Oh, Doamne, ce creepy e. Trebuie să ne întoarcem pe Marte, cumva. Find the exit portal marked by the UAC. Ce a fost o armată aici, în lumea demonilor. Nu știu dacă am mai rezistat și dacă am mai reușit să iasă de aici. Dar, da! Nu știu, vom vedea dacă mai continuăm, dacă vă place și văd că seria e susținută, vom continua, dacă nu, ne auzim data viitoare. Pa, pa!